Întorc morții acasă, un volum ce vorbește despre Românie puțin cunoscută din timpul regimului comunist, a fost lansat la Biblioteca Națională. Cartea lui Cornel Constantin Ciomâzgă vorbește despre dramele din închisorile comuniste și iertarea păcatelor. Povestea cărții pleacă de la un personaj real, un torționar care trece prin experiența unei morți clinice și care, din cauza ignoranței celor apropiați, ajunge de-a dreptul în mormânt. Experiența teribilă a mormântului o istorisește pe scările metroului, acolo unde făcea un popas istovit de toate tevaturile la care era supus pentru a reuși să iasă din evidențele morților, pentru a reintra în evidențele viilor. Cu 23 de ani în urmă, ieșind din galeria metroului la Piața Unirii, în spatele mulțimii care se depusise să iasă, mergea un cetățean agar. Ehei, dacă ați venit de unde mă întorc eu cu ușorilor, n-ați mai fugi așa. Mi-a povestit cum că venea de la cimitir, că trecuse printr-o moarte clinică, șansa lui fiind aceea că fusese înmormântat într-un cavou, l-au scos din sicriu. Nu era doar un om care trecuse printr-o experiență a morții, cunoscând mormântul și mormânt iadul, ci era un om care pusese el însuși în mișcare o parte din iad, pentru că fusese unul dintre cei mai aplici torționari ai perioadei.